Tehnologia avansează, iar odată cu ea și escrocii. Aceștia găsesc mereu noi modalități de a-și însuși într-un mod fraudulos banii altora. În ultima vreme, infractorii cibernetici găsesc vânzători creduli pe diverse site-uri de vânzări și sub diferite pretexte le obțin datele bancare. Schema s-a dovedit a fi una foarte simplă. După ce a găsit produsul pe site-ul 3d9.md, escrocul sună vânzătorul pe Viber sau WhatsApp și anunță că este gata să cumpere bunul. Însă, sub pretextul că nu se află la moment în țară, acesta insistă ca produsul să fie livrat printr-un curier. Astfel, victima primește un link unde este nevoită să introducă toate datele bancare. Ceea ce nu știu unii vânzători este faptul că site-ul nu are un serviciu de curierat, iar chestionarul completat este unul fals. Iar datorită datelor introduse, escrocii au acces la toate datele bancare ale victimei. Pe rețelele de socializare circulă zeci de mesaje de la persoanele care au avut de suferit în urma unor astfel de scheme. Oamenii își descriu povestea și totodată îi încurajează pe ceilalți să fie mai prudenți în asemenea situații. Vindeam un pătuț pe site-ul 3D9. Am găsit un tip, îl iau, dar sunt la Tiraspol, zice. Aici locuiesc. Hai să aranjăm o livrare prin curier. I-am indicat numărul cardului, codul de pe spate și, oba, nimeni cum m-a frăierit de 5600 de lei. Am fost la poliție, am scris o declarație. Acum stau, aștept. Este un coșmar. Cum să mai ai încredere în oameni? Mi-au furat 3000 de lei. Pur și simplu au fost luați de pe card. Am vrut să vând un aparat pentru manicură, am dat toate detaliile cardului și gata. Oameni buni, fiți atenți! Am simțit că ceva este putred la mijloc, dar site-ul este credibil, l-am folosit de mai multe ori. Am cumpărat și vândut și aici am primit o lovitură. Cumpărătorul mi-a spus că este în alt oraș. I-am transmis toate datele bancare. Bine că erau doar 450 de lei. Nu este o captură bogată pentru netrebnic. Nu m-am dus la poliție. Ce rost are? Am schimbat cardul. Aveți grijă, concetățeni. Escrocii folosesc și alte adrese ale serviciilor de curierat, cum ar fi Nova Poșta, creând site-uri false. Echipa noastră de filmare a reușit să vorbească cu una dintre persoanele care a nimerit pe mâna infractorilor. Ecaterina a acceptat să vorbească cu noi cu condiția confidențialității, așa că nu își va arăta fața. Am publicat un anunț pe 3D9 că vând o tabletă de model Samsung la preț de 5.000 de lei. M-a contactat un domn de peste hotare pe rețeaua WhatsApp și îmi spune că dorește să procure această tabletă. Eu spunându-i care este prețul, dumnealui mama, adică am ajuns la un preț care îi convenea și lui și mie și mi-a spus că el nu este la moment în țară, dar dorește să procure tableta pentru copilul său care locuiește la Chișinău. Dumnealui îmi spune că hai eu vă transmit întâi banii pe card, apoi o să vină curierul de la Nova Poștă. Apoi totul a mers conform schemei elaborate de escroci. Făptașul a asigurat-o pe Ecaterina că angajații serviciului de curierat ar trebui să vină să ridice marfa și să o trimită fiului lui din Chișinău. Apoi au trimis un link unde Ecaterina le-a dat acestora datele cardului și cele trei cifre de pe spate, fără să se gândească la consecințe. 5 minute mai târziu, femeia a primit un mesaj că din cont i-au fost sustrași 7.000 de lei. Atunci l-am reapelat pe domnul să văd ce s-a întâmplat. Trebuie să-mi transferi bani, nu să-mi... Uh-huh. Și atunci, accesând din nou link-ul de la Nova Poștă, nu puteam să-l accesez din nou. Și mai apoi, dând așa că să-l reapelez pe domnul, nu mi se primea nici cum. Îmi spunea apel eșuat, apeluri telefonice în genere nu se duceau pe el. Și m-am adresat cu o plângere la poliție să mă ajute în cazul dat că nu am mai păzit așa ceva. S-a intentat o cauză penală care se derulează în curs și așteptăm careva rezultate. Inspectoratul de poliție Bălți informează că în ultima perioadă astfel de cazuri s-au îndesit. Au fost situații când de pe un singur card au fost furați până la 30.000 de lei. Pe perioada primilor 11 luni a anului curent, de către Inspectoratul de poliție Bălți au fost înregistrate circa 50 de infracțiuni în ceea ce ține de sustragere mijloacelor bănești de pe carduri bancare cetățenilor. Limitați accesul la cardurile dumneavoastră bancare cât terți persoane. În primul rând,
Victima se adresează imediat la inspectoratul de poliție. Bălț depune o plângere, se inițiază un dosar penal, se efectuează anumite acțiuni de urmăriri penale. În cazul furturilor de pe cardurile bancare ale cetățenilor, se deschide dosar penal în temeiul articolului 186 din Codul Penal al Republicii Moldova. Pedeapsa este aplicată în funcție de suma totală a furturilor și variază între 4 și 12 ani de închisoare.